Aici ce avem? Poze. E o poză cu un nene. Și ăla e nene și aia de jos ce e? Ce e? O? Tipă, da. Ăla? Foc! Un om. Intră aici. Închis. Închis. Nu se deschide. Nu crede. Ce facem? Nu crede. Că e închis. Hai înapoi, că e închis aici. Hai cu liftul, intră în lift. Intră în lift. Intră repede, că se închide. Repede. Să mergem la alt etaj. Uite-te ce sus e. Sus. Nu vrea să meargă. Încă o dată. La parter. Merge, uite. Cum ți se pare? Zi ceva. Cum e liftul? Ți-e frică? O ajuns la parter. Haide. Haide, că se deschide ușa acum.